Bun găsit la știri. În mai puțin de o oră, președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, va începe întâlnirile cu oficialii români. Prima va fi la Cotroceni cu șeful statului, după care va merge la guvern pentru o întrevedere cu premierul Florin Câțu. Mai multe despre programul ei ne spune însă chiar acum colega noastră, Gabriela Mihai. Te ascultăm. Am găsit la ora 16, președintele Comisiei Europene ajunge la Palatul Cotroceni, acolo unde are o întâlnire oficială cu președintele României, Klaus Iohannis. Ulterior, la ora 16 și 50 de minute, este programată o vizită la Palatul Victoria, acolo unde va avea o întrevedere cu premierul Florin Cîțu, o întrevedere la care participă și fostul ministru al fondurilor europene, Cristian Ghinea. Apoi, cei trei oficiali vor ajunge în jurul orei 18 la Spitalul Universitar din capitală, acolo unde apoi vor avea loc și declarații de presă și o conferință de presă la care participă cei trei înalți oficiali, adică președintele Comisiei Europene, premierul Florin Cîțu și președintele României, Klaus Iohannis. Vizita la Spitalul Universitar vine în contextul în care ar putea fi alocate acolo fonduri din Planul Național de Redresare și Reziliență. Așadar, astăzi este o zi istorică pentru România, așa cum menționa și premierul Florin Cîțu, în contextul în care se semnează Planul Național de Redresare și Reziliență, un plan de investiții prin care țara noastră primește fonduri europene care ajung până la valoarea de 29,2 miliarde de euro. Pe de altă parte, spunea premierul Florin Cîțu astăzi că cea mai mare alocare de fonduri din acești bani ar fi de 9,7 miliarde de euro, bani care vin pentru transporturi și infrastructura în transporturi. Important de menționat ar mai fi că prima tranșă de bani ar trebui să ajungă în țara noastră la finalul lunii noiembrie, începutul lunii decembrie. Mulțumim pentru informații, Gabriela. Dezvăluiri și acuzații fără precedent după congresul PNL. Ludovic Orban reclamă, citez, o lovitură de partid în care ar fi implicate inclusiv serviciile secrete. El l-a acuzat și pe președintele Klaus Iohannis că a încălcat Constituția atunci când și-a exprimat susținerea pentru Florin Cîțu. Orban consideră că ceea ce s-a întâmplat la congresul PNL reprezintă una dintre cele mai grave încălcări ale normelor democratice într-un partid politic din ultimii 30 de ani. Dacă cineva își imaginează că poate să-mi închidă gura după ceea ce s-a întâmplat sâmbătă și duminică, înseamnă că nu mă cunoaște. Sâmbătă și duminică am asistat la cele mai grave încălcări ale normelor democratice care au fost săvârșite vreodată în vreun partid politic în ultimii 31 de ani. Totul a culminat cu un așa zis congres în care a fost încălcat în mod flagrant și grav un drept fundamental într-o democrație, libertatea de a alege. Dreptul de a alege liber. Așa și-a început fostul președinte al PNL discursul în care a acuzat în termeni extrem de duri faptul că votul la Congres a fost controlat. Mecanismele de control și de presiune utilizate parcă sunt desprinse din apanajul regimurilor totalitare. Să vezi miniștri, primari, președinți sau vicepreședinți de consilii județene, liderul grupului de la Senat sau alți parlamentari, cum împiedică exercitarea liberă a dreptului de vot, cum controlează modul în care votează delegați, este fără precedent în democrație. Dacă au făcut-o ca să pună mâna pe putere în mod nelegitim în Partidul Național Liberal, nu cumva o vor face și în ansamblu societății românești, împiedicând exercitarea liberă a votului de către cetățenii români?
iar acuzațiile lui Ludovic Orban nu s-au oprit aici. Fostul lider liberal consideră că șeful statului a încălcat grav Constituția atunci când l-a susținut pe față pe Florin Câțu la șefia partidului și afirmă că până și serviciile secrete au fost antrenate în planul prin care premierul a preluat conducerea PNL. Nu este Câțu în poziția să-mi ceară mie explicații. De altfel, ați văzut cu ochii dumneavoastră cum la acest congres președintele României a încălcat Constituția. Orice om a înțeles partizanatul președintelui pentru Florin Câțu. Sigur că serviciile nu lucrează la vedere. Serviciile au sisteme, au instrumentele de control utilizate. Modul în care s-a derulat campania seamănă mai mult cu comunizarea României orchestrată sub bagheta lui Vyshinsky decât cu normele democratice. În ceea ce îl privește pe noul președinte al PNL, Ludovic Orban afirmă că Florin Câțu este doar o marionetă în mâna celor care l-au instalat la șefia partidului. Câțu nu înțelege ce partitură a jucat și că a fost un pion pe tabla de șah și nici de cum regina. Florin Câțu nu înțelege un lucru. Chiar dacă a ajuns cum a ajuns, eu în locul lui, mie mi-ar fi rușine să ajung președinte al Partidului Național Liberal așa cum a ajuns el. Dacă va rămâne prim-ministru, va rămâne numai din mila PSD. Iar să rămâi prim-ministru din mila PSD înseamnă să-ți bagi joc de toți simpatizanții Partidului Național Liberal. Demisia lui Ludovic Orban de la șefia Camerei Deputaților va fi discutată mâine în biroul executiv al PNL. Fostul lider al partidului a trimis lui Florin Câțu documentul printr-un consilier. Orban a anunțat însă că nu va aștepta la nesfârșit o decizie, ci doar 15 zile. Apoi va depune singur demisia în Parlament, așa cum cere procedura. Președintele Camerei Deputaților Ludovic Orban și-a depus demisia din funcție la biroul noului președinte al PNL, Florin Câțu. Pentru a produce efecte, demisia trebuie înregistrată la Secretariatul Camerei Deputaților, iar Florin Câțu este cel care va decide acest lucru. Am trimis la partid demisia mea din funcția de președinte al Camerei Deputaților, o demisie aflată la dispoziția președintelui PNL, pentru a fi depusă în momentul în care consideră că este necesară această depunere. Orban spune că în mod normal Câțu ar trebui să se convingă că are o majoritate în Parlament înainte de a duce demisia. Altfel, șefia Camerei va ajunge la PSD. Însă nici nu va sta la nesfârșit după noul președinte al liberalilor. Mi-am depus demisia la Camera Deputaților, pentru că dacă astăzi mi-aș fi dat demisia din funcția de președinte al Camerei Deputaților, la Camera Deputaților, cel mai probabil, în situația politică în care ne găsim, președinte al Camerei Deputaților ar fi putut ajunge un PSD-ist. Și nu vreau să fac niciun cadou PSD. Demisia mea nu este la dispoziția domnului Câțu pe o perioadă nelimitat. În cazul în care, într-un termen de maximum 15 zile, ea nu va fi depusă la Camera Deputaților, la finalul acestei perioade îmi voi depune eu personal demisia. De partea cealaltă, premierul Florin Câțu a anunțat SEC că va decide mâine ce va face cu demisia lui Ludovic Orban de la șefia Camerei Deputaților. Să mâine discuție în BEX, avem mâine la ora 15 BEX la Camera Deputaților și acolo vom discuta pașii următori în ceea ce privește șefie Camerei Deputaților. Am discutat ieri, știți foarte bine, la Consiliul Național exact despre această temă și a rămas că vom clarifica detaliile în BEX-ul de mâine. Demisia este decizie unilaterală a celui care are funcția. Haideți să nu încurcăm lucrurile. Mâine în BEX discutăm ce e mai bine pentru Partidul Național Liberal. Sunt două lucruri total diferite. Stăm în BEX alternativele. Nu depun astăzi demisia la Camera Deputaților, nu i-am cerut așa ceva.
Premierul Florin Câțu spune că îi așteaptă în continuare pe cei de la USR Plus la discuția asta, dacă oamenii lui Barna și Cioloș nu preferă să rămână lângă AUR și PSD. De cealaltă parte, cei de la USR Plus spun că nu se răzgândesc și că nu revin la guvernare cu Florin Câțu premier. Ne păstrăm poziția aceea în care nu putem continua o guvernare cu Florin Câțu premier. În acest moment, cred că decizia este la PNL. Dumnealor trebuie să decidă cum văd guvernarea în continuare. Dacă vor să funcționeze alături de PSD sau alături de USR Plus. Răspunsul celor de la USR Plus vine după ce, cu doar câteva zeci de minute înainte, Florin Câțu îi invita din nou la negocieri, subliniind însă că nu au niciun drept să pună condiții. USR preferă să stea lângă PSD și AUR. Este clar, dacă asta este discuția și nu vor să discute cu acțiunea cea neutrală, înseamnă că preferă să stea lângă PSD și AUR, este alegerea celor de la USR. Oricând discutăm cu ei, dacă au disponibilitatea de a discuta cu Partidul Național Liberal, noi ne vedem de guvernare în continuare, programul de guvernare merge mai departe, este același program de guvernare pe care l-am avut până acum, aceleași proiecte pe care le accelerăm, nu se schimbă nimic din punctul nostru de vedere, românii au nevoie de guvernare. Dar vreau să mai fac aici o precizare. Plecarea mea din funcție sau dermarea guvernului înseamnă și modificarea programului de guvernare. Eu nu cred că cei de la USR vor să intrăm dar acum... Dar programul de guvernare este al partidului. Nu este, de partid. Programul de guvernare este al coaliției. Dacă pică guvernul, va fi o nouă coaliție și va fi un nou program de guvernare care trebuie să meargă în Parlamentul României. Avem deja un program de guvernare. Dar USR nu ține cont de vorbele lui Câțu și vrea cu orice preț căderea acestuia. Moțiunea este un instrument pe care încă îl au la îndemână cei din USR Plus. O să vedem la vot la moțiune dacă mai are susținere domnul Câțu și de la cine are această susținere. De la USR Plus nu va avea. Deja balansează tot felul de zvonuri în spațiu public. USR Plus este ferm pe poziție. Ne reașezăm la masă cu PNL și cu UDMR, doar după ce auzim o propunere de nou premier. Deși Câțu este convins că moțiunea va fi declarată neconstituțională de către CCR. Aș vrea să văd, și acum nu știu, vom vedea mâine, dar vă vedea cum cei de la USR vor explica cum ei, care sunt cei care întotdeauna ne spun de justiție, cum trebuie să respectăm legile, ar fi susținut, dacă este așa, o procedură viciată. Aș vrea să văd acest lucru cu mine, dar vă repet, asta este punctul meu de vedere, pentru că noi am depus acel punct de vedere. Echipa câștigătoare a lui Florin Câțu este în formulă completă. Oamenii noului președinte al Partidului Național Liberal au câștigat pe linie funcțiile de conducere din biroul executiv al PNL. Cea mai mare luptă s-a dat pentru funcția de prim vicepreședinte al partidului, câștigată de Rareș Bogdan în detrimentul lui Adrian Veștea. Mulțumesc tuturor pentru că ați susținut această echipă. Vă mulțumesc că au fost două zile lungi, dar importante pentru viitorul Partidului Național Liberal. Declar închise lucrările Consiliului Național din 2021. În urma congresului PNL de sâmbătă, membrii echipei lui Florin Câțu au ales și componența biroului executiv. Cel mai așteptat rezultat a fost cel pentru poziția de prim vicepreședinte vânată de eurodeputatul Rareș Bogdan, despre care s-a speculat în partid că ar risca să piardă în fața președintelui Consiliului Județean Brașov, Adrian Veștea. Însă Rareș Bogdan a ieșit învingător cu 1107 voturi față de Veștea după ce s-a dat rezultatul alegerilor. În a doua zi de congres al PNL, am fost martorul unei minuni. Nu este vorba despre biblica înmulțirea pâinilor și peștilor, dar seamănă. Am văzut minuni. Virgil Popescu, ministrul energiei, a ajuns în Parlament, face declarații, urmărim. Aceste tranșe de consum. Consumul lunar. La gaze naturale sunt anuale. Cei de la ANRE spun că jumătate dintre consumatorii de electricitate și 90% dintre cei pe gaze vor avea facturi compensate. Dumneavoastră, la minister, ați făcut un calcul cât vor fi beneficiari. Dar v-am spus că sunt 5.172.000, dacă mi-aduc bine aminte, de gospodării dintr-un total de 8 milioane. Dacă mulțim cu media care o avem de la Ministerul Muncii, 2,5 persoane care locuiesc într-o locuință, asta înseamnă 13 milioane de români. Dacă într-o lună sau nu știu, mai multe luni consumatorul acela depășește consumul acesta mediu, ce se întâmplă? O să fie totul la nivel de, se va trage o linie după 5 luni de zile și o să fie probabil un consum mediu aferent. Deci
maxim 1000 de kW în 5 luni de zile, maxim mulțim cu 5, deci practic să facă regularizarea la 5 luni. Trebuie să dea banii înapoi, să... Regularizarea la 5, va fi la 5 luni de zile. Fiecare cred că poate să-și gestioneze acest consum. Vrem să dăm drumul cât mai repede la acest lucru, vrem să fie cât mai simplu, să nu punem niciun om pe drumuri, să nici nu plimbăm oamenii pe la diverse autorități și nici banii între diverse autorități, iar discountul sau compensarea, subvenția, cum vrem să-i spunem, să fie direct în factură, iar furnizorul să o recupereze prin deducere din taxele și impozite care le plătește la... Cum voi face eu consumator să obțin nimic, această... Nu veți face absolut nimic. În factura care vă vine la sfârșitul lunii, să, dacă vă încadrați în acel consum, și acolo va trebui consumatorul să gestioneze cât de cât consumul lunar, vă încadrați în acel consum, va veni factura automat. Deci, practic, nu va trebui să facă nimic. Asta vrem să fie cât mai ușor de pus. Consum cât înseamnă? 100 de kW? Sau... Este treaba furnizorului. Păi furnizorul oricum emite factură. Ca să emite o factură, trebuie să o emite pe un consum. Spuneți că... Aș vrea să vă întreb, ați fost întrebat pentru reducerea aceea? Sau... Nu, ne-am zis un consum de... Eu când am dat exemplu, l-am dat de 100 de kW, că e mai ușor de înțeles. De-aia l-am dat de 100 de kW. Vorbim de până în 200 de kW lunar. Și până în 1200 de, între 100 și 1200 de metri cubi anual. Dar de ce am spus anual? Pentru că 70% în general din consumul de gaze naturale în perioada rece. Aș vrea să vă întreb de creșterea prețurilor la gaze. Vorbeați de o creștere, sau de puțin asta vă așteptați, de încă 6% până când? N-am vorbit eu de 6%. Nu, n-am vorbit. Ați fost întrebat. Ați confirmat cumva această majorare de 6%. Nu cred că s-a înțeles. M-am fost întrebat de valoarea importurilor. Cifra de import de gaze. Și am zis că va fi undeva la 28 și dânsa a zis că este 22-28 acum. Deci vorbim de volum de import, nu de preț. Nu interesim de preț. Atunci, nu. În următoarea perioadă, la ce creșteri să se aștepte? Sunt prețurile din piață care le vedeți. Eu cred că această majorare se va calma, așa am spus, și va da înapoi. Am și explicat de ce, de unde am văzut că va da înapoi în anul viitor, văzând pe prețurile de pe bursă, cum se tranzacționează pe bursă, începând cu iarna viitoare, și cred în continuare că este un joc făcut de către Federația Rusă, de către Gazprom, pentru a operaționaliza mai repede Nord Stream 2. Ați spus că ați avut discuții cu omologii din Uniunea Europeană, da, că v-ați adresat Comisiei Europene pentru a vedea dacă poate veni un sprijin, un program din partea Comisiei Europene și în ce măsură fiecare stat în parte poate lua măsuri pentru a veni în sprijinul cetățenilor în contextul acestor creșteri. Ce răspuns așteptați de la Comisia Europeană? Cum ar putea arăta un program susținut de Comisie? Am vorbit la Consiliul de Ministri, toți ministrii între noi am vorbit, și informal și informal, am ridicat acest aspect. Era de față comisara pe energie, Kadri Simson. Dânsă i-am ridicat această problemă. Dacă mă întrebați pe mine, eu cred că fiecare stat membru, și cred că acolo se va ajunge, va trebui să respecte un principiu pe care Comisia probabil îl va reitera în zilele următoare, un principiu care să nu sau un set de principii pe care trebuie să le respecte și când aplică politicile de ajutor în această perioadă. Este adevărat, comisara ne-a spus cam la toți, aveți certificate de CO2 în țară, aveți un buget făcut pe certificate de CO2, priviți și partea plină a paharului, acesta a crescut, puteți folosi banii de acolo ca să, sau din alte surse, ca să puteți ajuta cetățenii pentru a putea, și așa este, pentru a putea, de surse de finanțare avem la nivelul bugetului de stat și certificate de CO2 și dividendele suplimentare și impozit pe venitul din gaze. Evident că ar fi mai ușor pentru orice stat să găsim o sursă europeană, să ne folosim sursele noastre, dar nu cred, sincer să fiu, nu cred că se va ajunge la o schemă la nivel european care să fie aplicate la... Pentru România ar fi foarte bine, inclusiv o definire a consumatorului vulnerabil european, pentru că vă dați seama, ca nivel de medie a venitului, dar am urcat. În momentul de față, potrivit normelor europene, acest sprijin pe care statul îl poate acorda poate fi pe o perioadă de 6 luni. Vă așteptați ca Comisia să relaxeze cumva aceste criterii, astfel încât sprijinul să vină pe o perioadă mai lungă? Nu. În momentul de față, pe legislația Consiliului Concurenței, statul poate să intervină în prețuri pe o perioadă de 6 luni. Ce am propus eu? Eu nu am propus intervenție în prețuri, am propus o subvenție. Tocmai asta este avantajul, că acest lucru poate fi ținut mai mult dacă va fi cazul. Deci nu suntem blocați, deci nu propunem o plafonare,
nici într-o parte, nici în alta, ci o subvenție, sau o compensație către cetățean. Dar spunea că există această discuție în executiv privind o plafonare a prețurilor. Știm că dumneavoastră nu ați fost de acord, putea totuși să vedem o astfel de decizie de executiv? Eu sunt de principiu că o plafonare la producători, și vorbim la producători ca să nu confundăm, nu este bună pentru că blochează investițiile. Ori absolut, asta toată lumea o recunoaște, sistemul energetic și de energie și de gaz are nevoie de investiții. Veți ajunge la un consens? Dar sunt convins, sunt convins de lucrul acesta. Deci nu cred că vorbim de o plafonare la producător. Putem vorbi și această compensare, că este practic o plafonare indirectă. Punem un capac indirect și dăm prețul în jos. Premierul spune că în contextul acestor compensări s-ar putea renunța la acea subvenționare pe care o fac autoritățile locale. Vedeți să fie eliminată această situație? Nu am văzut declarația dânsului, am citit anumite comentarii în presă, dar după părerea mea, acea subvenție pe care UAT-urile o dau este o subvenție pentru pierderile care sunt în rețele, pentru că nu e normal ca și cetățenii să plătească pierderile pe care rețeaua, care este în proprietatea primăriilor, o are. Și sunt pierderi foarte mari. Uitați-vă numai la București ce pierderi sunt, până când acea rețea nu va fi reabilitată. Și atunci când vorbim de rețele reabilitate, de producție comună de energie și distribuție și transport, atunci sigur nu cred că mai e nevoie de subvenție. Dar până când nu vorbim de acoperirea acestor pierderi, trebuie să acopere de undeva, nu cred că se pune problema. Referitor la investiții, a spus în cadrul comisiei că dacă am avea o nouă lege a achizițiilor publice, am vedea și investiții la hidroelectrică și la alte companii și că este necesară voință politică. Unde ați constatat lipsa acestei voințe politice? Deci, hidroelectrică are foarte multe investiții începute, unele chiar înainte de 89, demarate pe autorizații de construcție, pe autorizații de medii, care au fost blocate. Au fost blocate în stadii diverse de finalizare, 90%, 80%, și care ar fi foarte bune pentru sistemul energetic național. Fiind blocate de anumite tertipuri, să zicem așa, legislative, schimbându-se legea între timp, cred că ar trebui să existe o voință politică, la asta m-am referit, în așa fel încât să fie în acord cu legislația de mediu, nu vorbim de încălcarea legislațiilor de mediu, dar pentru a putea finaliza aceste investiții. S-au băgat foarte mulți bani până acum și cred că costă mai mult să le conserv decât să le finalizezi. Și atunci este păcată. Cu ajutorul, adică vor fi la același nivel ca anul trecut, ca iarna trecută, sau se vor vedea scumpiri la consumatori? Deci, noi, când am explicat sistemul de compensare, am explicat că este o subvenție, o compensare între factura medie din piață și cel mai mic preț. Adică omul care are mediu în piață furnizor va plăti cel mai mic preț din piață. Nu, întrebarea pe alta. Comparativ cu anul trecut, vom avea factura... Deci prețul cel mai mic din piață, în momentul de față, e mai mic și ca cel de anul trecut. V-am răspuns în direct pentru cei care au un furnizor și nu se schimbă mai mult decât media. Deci în mod normal, da. Ministrul Energiei a ajuns în Parlament, acolo unde va da explicații în fața plenului, în fața aleșilor, despre facturile la energie. Facturi care continuă să crească, din păcate, reprezintă aceasta o problemă stringentă în România și... în continuare se caută soluții. Mergem mai departe. Alte peste 5500 de cazuri de COVID-19 au fost depistate în ultimele 24 de ore. Iar de la o zi la alta, numărul de bolnavi de COVID crește dramatic în capitală. Rata de infectare se apropie acum de 5 la 1000 de locuitori, după ce în mai puțin de 2500 de cazuri au fost descoperite în București. Rata de infectare se apropie acum de 5 la 1000 de locuitori, după ce în mai puțin de 2500 de cazuri au fost descoperite în București. Grupul de comunicare strategică a anunțat 5655 de cazuri noi de COVID după efectuarea a 28747 de teste. Aproape jumătate dintre aceste cazuri, mai exact 2559, sunt în București. Totodată, în ultimele 24 de ore, s-au înregistrat 109 decese din cauza COVID, în timp ce numărul de pacienți la ATI a scăzut la 1218, cu 2 mai puțin decât duminică. Cu cele peste 2500 de cazuri,
Bucureștiul a ajuns la o incidență de 4,95 la mie, fiind depășit doar de județul Ilfov cu 5,93 și de Timiș, care are o incidență de 5,32. Alte 8 județe au intrat în scenariul roșu după ce au depășit 3 cazuri la mie de locuitori. Medicii avertizează că ceea ce vedem acum este doar vârful icebergului. Încă 2 săptămâni de aici înainte sau 3 săptămâni vom începe să ne apropiem de vârf, de vârful acestui val. Și asta înseamnă, sigur, peste 10.000 de cazuri pe zi. Ce este într-adevăr de speriat este că aceste cazuri care se internează sunt mult mai grave decât în primele valuri ale pandemiei și se ajunge în foarte des și mai mult în terapie intensivă. Acesta arată cu degetul spre relaxările premature permise de autorități. Noi începem să coborâm baria după ce trece trenul și într-un fel am forțat și am impus relaxarea. Pe lângă faptul că nimeni nu prea respecta ce era de respectat, noi am mai venit și am și adăugat relaxări peste relaxări, un fel de hai să ne mai relaxăm un pic. Păi nu mai pot că s-a obosit. Nu-i nimic, hai să ne mai relaxăm un pic, mai forțați-vă puțin și relaxați-vă. Tragedie pentru familia unei fetițe de 13 ani într-o comună bistrițeană. Copila a fost găsită fără suflare în pădure într-o râpă adâncă de 35 de metri. Mai multe informații după publicitate. Tragedie pentru familia unei fetițe de 13 ani într-o comună bistrițeană. Copila a fost găsită fără suflare în pădure într-o râpă adâncă de 35 de metri. Părinții au dat-o dispărută cu o seară înainte, iar cel care a găsit-o a fost un vecin. O fată de 13 ani din comuna bistrițeană Telciu a fost găsită moartă de un vecin după ce a fost dată dispărută cu o seară înainte de către părinți. Trupul copilei se afla într-o râpă adâncă dintr-o pădure aflată în apropierea localității. Copila ar fi mers la cules de ciuperci și nu s-a mai întors acasă. Familia a semnalat dispariția sa, mai ales că adolescenta nu putea fi contactată nici pe telefonul mobil. Aceasta a fost căutată toată noaptea, dar fără succes. A găsit-o însă un vecin a doua zi, din păcate, fără suflare. Polițiștii secției 6, Poliția Rurală, au fost sesizați despre faptul că o tânără de 13 ani a dispărut de la domiciliu. Au fost atunci desfășurate activități de căutare până în jurul orei 4 dimineața. La primele ore, aparținătorii au anunțat polițiștii că a fost găsit de către un vecin. A fost găsită minora într-o pădure din localitatea Telciu, căzută într-o râpă de aproximativ 35 de metri, fiind din păcate decedată. Polițiștii continuă cercetările în cadrul unui dosar penal, urmând să se stabilească în urma necropsiei dispuse cauzele și modalitatea producerii decesului, precum și împrejurările în care fetița și-a pierdut viața. Cutremur cu magnitudinea de 6 pe scara Richter în insula Creta în această dimineață. Cel puțin un om a murit și alții sunt căutați încă sub dărâmături. Seismul a fost urmat de 16 replici. Un cutremur de 6 grade pe scara Richter a avut loc la doar 14 km de Heraklion, capitala insulei Creta. În urma seismului, cel puțin o persoană a murit după ce acoperișul bisericii în care se afla s-a prăbușit. Alte 2 persoane sunt date dispărute, iar 3 oameni au rămas blocați sub dărâmăturile clădirilor în care se aflau. Punem punct aici jurnalului de la Fix, Tudor Barbu. Sunt Irina Petraru, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!